Așa. Deci am ajuns la Răguiemaș, cum spuneam. Și vă spuneam că este puțin ca e important cât de cât de a menționa. Acum, eu repet încă o dată ce-am văzut în acea noapte, deci 20 spre 21 noapte, m-a lăsat, adică mi-a rămas întipărit și, să zic așa, unic, a fost unic. În primul rând, nu am mai văzut picior de capră cu creieș, adică militar, un om unul la gărzile patriotice și un milițian. Deci ăla era cea unul mai, toată zona aia care am făcut-o până în bulevard, până în acasă, noaptea, trei noaptea, cum am văzut, nu am văzut picior de ăsta, de autoritate de bază și așa mai departe. Cum ne văzusem o noapte înainte. În schimb, am văzut, cum vă spuneam, am văzut foarte mulți tineri cupluri, tânăr, tânără, dar cu o altă ținută decât o aveam noi, pur occidentală, la occidentală așa mai, care nici în șoc nu o văzusem, frijuri deosebite, figuri care nu păreau românești nici cele fi pictat sau să fie așa, și cum spuneam, cuburi, doi, o băiat, o fată, un băiat, o fată. Tot bulevardul plin, ca și cum ar fi fost în la ora 2, 3, după amiaza sau în timpul zilei bulevardului, da? Bulevardul era circulat ziua. E, cam așa. Și foarte interesant, foarte luminat. Tot centru extrem de luminat. Și lumea era luminat și de cu centru, dar nu atât de bine. O lumina mai mergea, una nu mai mergea. Lumina era o lumină foarte bine luminat centru. Deci, bilardul, și magie, are. Și am rămas puțin uimit. În primul rând era după ora 12 noaptea, un noaptea și nu era. Nu am ajuns la 3-3 și ceva acasă, noaptea și. Și pe casă în jur de 10, e 11, unul mai. Nu mai rețin exact așa. Deci era miez de noapte. Dacă vă spun. Deci 20 spre 21. Luminile la primărie aprinse, la poliție, pe evolie acolo aprinse. Și, cum vă spuneam, cuplurile astea masiv circulau, nu? Ambele trotuare, pus în coș, în ambele sensuri. Era o afluență de Ei, numai bine, nu știu. Am zis ăsta, Șputeja, nu știam nici unul că Șputeja, cu ăștia mă mai știam așa din la grădinița, până la concerte de rock, deși pe Șputeja îi știam, eram în centru acolo, eram cât de legură cu ei, le cunoșteam. Nu am văzut unul care să mă cunoască, care să-l cunosc.
Exact, erau tinerii ăștia. De unde s-au fi fost tinerii ăștia? Muncitori nu erau, studenți nu erau. Deci, așa au văzut-o cu ochii lei. Și am stat o oră, am stat în cincu acolo și îi urmăresc. M-am dus până jos la capitală, la primărie. Și de la primărie, de la Tireșica, până la Tireșica, parcă de cu Dăjeau. După aia nu mai era nimeni, era dor. De la Tireșica, pe Bogdăjean, nu mai era nimic. Se mergeau înapoi, pe aparatul de justiție și acolo era lumea plinită. Ne-am întors înapoi, stărurile și pe an. Deci am văzut că și mă stărușeni la care le brezoneam cu o folie. Erau mașini de astfel de tineri care circulau. Și deci am, o să vă spun, o dată vă repet, chestia asta a fost văzută și a cercetată de mine. Blujea așa, cum vă spuneam, nu au văzut picior de autoritate de pajă. Miliție, cum era atunci, în perioada aceea, milician, militar și largă patriotică. Erau trei, că îi spuneam, așa cu trei ieși, capra cu trei ieși. Ceea ce a fost foarte ciudat pentru mine. Și încă o dată vă repet, nu știam ce se întâmplă. Securiști nu erau, securiștii știai cât de cât îi simțeai, frișurile lor erau deosebite, unii aveau plec așa, în spate, așa cum se purta până la deci, în avian, acolo. Deci, era și frișura, era deosebită, de-aia noastră, ca celor din așa. Deci m-am uitat foarte atent. Dar e lucrul ăsta nimeni nu vorbește române, nu știu de ce. Părerea mea este următoarea. Eu acum aș spun părerea, n-am o bag aici. Dar se leagă cu alte evenimente care vor urma. Se leagă, eu spun acum o părere. Și o convingere, de fapt. Iar până nu apară niște documente care să mă convingă contrarul și să facă lumină asupra acestor gândirii, erau 5.000, 10.000, deci în jur de 5.000 de persoane astfel de lucruri erau. Sigur. Și cum spuneam, ăștia se duceau în corul pași. Părerea mea este că în 20, la Timișoara, se declară liberă. Se declară. Deci atunci armata cu ăia sau ăia sau ăia așa și așa. Însă, se pare că la Timișoara totul fugeze, focul fugeze și aprinsese puternic și când ea a fost dată focul, așa nu mai putea fi oprit, victimele și așa se opa libere intrase cu mine, victime și așa se mai departe. Deci Timișoara nu mai putea fi oprită și cum bine știm, în 20, ăsta se declară liber, Stănculescu, subit, vine la București și își facă piciorul în gips. Și-a spus că el și-a băgat piciorul în gips, că vrea să se profileze. Da și nu. El trebuia să se justifice în fața lui Ceaușescu de faptul că nu a mai deplinit ordinele de la Timișoara, dacă le Ceaușescu, deci era
Oğlum böyle dezertar etmiş bu nevinden vardı. Şii şakoja bu güreş, takvırına, yemiş bir yetişkiler spital, şu kofiler yaşının ayağına, şu kine kanyamak çavuş yaşku, şii ve aşama yapardı. Yavuş ablama olunca, işte bu neşku, fışeşe dikkat eden acil takipleri takipte uyuyan inşara kraş vardı. Şi işe kuşum vererek bir şey var ki bu elektronik kraşta acil değil. Şimdi işte prima logikuru kaybıdı işte acil takipte uyuyan la autoritate, nu pune mâna cu autoritatea. Securitatea nu mai nu fusese luată mâna la lor. Bineștiu că Bunescu a făcut un fuse, a făcut la Vinișoara, a făcut un fuse spune ordine. Ei au tras, au fost brutali cu manifestații. Deci, Ștăgureșu a devenit spune, dacă de la Ușescu. Spune, aș fi fost cu englezii, aș fi fost reperat. Mă gurești. Mă gurești pentru că Ștăgureșu era singur om al sistemului și nu era atât de proști să nu-și dea seama că odată de rămas sistemul, care și el. Și ești rămânat cu ăștia. Și a luptat ca și securitatea până în un moment și doar în ADB-ul, agenții ADB-ului au pus mâna pe ei și asta atunci au celat pentru că știau că nu mai e nimic de făcut. Erau două posibilități. Ori să iasă un măcel de la puternic. Asta și n-a dat nicio șansă pentru că la prunc erau prunc sovietice, erau asta, în vest de asemenea erau prunc gata să intervină în țară. Deci cum se spune că nu mai aveau mari șanse. Făceau măceri, dar prea mari șanse nu mai aveau. Și părerea mea este că în 20, Stăpulescu este adus la București de ăștia și se dă instrucțiunile necesare ce se facă. Și astfel Stăpânești apare la București în 20. 20 noapte, de care mă vorbesc. Deci au fost zise partea securității anihilată. De ăsta, deci, instituțiile de forță ale statului, instituțiile primării și poate au fost separate, au fost ocupate de agenții KGB-ul, în noaptea de 20, părerea mea este. Iar ele, acum, erau agenți cu, nu știu, mă seamă și să înceapă un agenție, ceva să înceapă să se lupte. Deci era, îi apărau pe aia care ocupașele și nu mai era aproape nimic de făcut. Aproape nimic. Ce putea să facă în momentul ăla? Ceaușescu mai avea doar familie în CC-ul. Și aia asta a fost puterea care o mai avea Ceaușescu. Deci el vise în CC-ul, după cum știm, în CC-ul se pare adormit, zilele acelea, și deci era, cum s-a spune, izolat în Comitetul Central.
Și singurul care mai avea putere în acel moment mai era generalul Mihnea, care era și loial și a fost și a dovedit foarte, foarte periculos pentru așa. Și astfel, ăștia, agenții ABB-ului, încep astfel să facă, nu știu cum ajunge, pe Crescu, nu știu care, așa, și-au dus, i-au dat lui Ceaușescu ideea de manifestație. Da? Așa a venit târziu. Oriunde manifestația pentru Dojul nu putea să fie făcută, pentru că securitatea trebuia să curețe zona, să controleze, să așa, unde securitatea n-a mai operat în zona de palatului, chiar și a palatului, și cum vă spuneam, în acel moment au operat oamenii KGB-ului, care au plasat acele simulatoare în chiar și a palatului, și te poți din această cauză să urmuri de ei să fi fost păstrare, deci erau la în acțiune și în așa. Iar se pare că și Sergiu Nicolaescu ar fi contribuit cu ceva, cu cascadorii lui și actorii lui, ceva este sigur ăștia.